Avem și două wild-uri. Deci asta e semnul că trebuie să o iau pe 1000, direct. Hai să vedem. Opa! Am început acceptabil dacă erau mai mari wild-urile, dar... Hai mă, cu steluțe, mă. Hai cu steluțele, mă. Nu vrea steluțele alea. E bun. Hai cu steaua, mă. Hai de capul meu, ce era aici? Ce era aici? Bine, mă, hai că l-am spart și pe ăsta, mă. Hai cu steaua, mă! Mamă, hai cu steaua! Dă steaua! Bine, mă, avem steaua! Mamă, îl spargem! Hai! Hai că acum îl rupem! Bine, mă! Bine, mă! Bine, mă, băieți, mă! Bine, mă! Bine, mă! Asta trebuie, mă! Asta-i, mă! Asta-i, mă! Bine, mă! Asta spun, mă! Vai de capul meu! Asta-i, mă! Bine, mă, chat, mă! Bine, mă, cu Wild West-ul! Asta-i, mă! Bine, mă! Bravo! 11.700! Faceți print screen!